desfătare, trecând vara cu cântare, deodată se trezește că afară viscolește, iar el de mâncat nu are. La vecina sa furnică, alergând, cu lacrimi pică și se roagă să-l ajute, cu hrană să-l împrumute, ca de foame să nu moară, numai până la primăvară. Furnica l-au ascultat, dar așa l-au întrebat: vara, când eu adunam, tu ce făceai? Eu cântam în petrecere cu toți. Ai cântat? Îmi pare bine. Acum joacă dacă poți, iar la vară fă ca mine.